Nu vreau să vă rețin foarte mult, vreau doar să vă spun câteva versuri adaptate de la Magda Ianoși, care sună așa. E trist și e de neînțeles că nu privim la cer mai des, că nu iertăm, că nu zâmbim, că nu iubim noi, care atât de repede murim. Versurile acestea pot părea triste, pot părea poate puțin macabre, dar nu asta vreau să însemne pentru voi, ci vreau să vă dea curajul să zâmbiți mai mult, nu pentru că aveți motive să zâmbiți, viața este un motiv suficient. Sunt convinsă că avem cu toții necazuri, am trecut cu toții prin drame, poate pentru alții de neimaginat, și am supraviețuit. Vom trece în continuare. Unii încă trecem prin ele. Dar zâmbetul nu este pentru că nu avem probleme, ci pentru că respectăm în ceilalți șansa vieții și respectăm în noi faptul că încă suntem în picioare și putem să vedem cerul.